Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi am ieșit cu bicicleta mea de zi cu zi. Este un Canyon Fere. Nu prea l-ați văzut prin videoclipuri, doar foarte rar. Este foarte cald să ies cu bicicleta de trial, așa că am decis să dau o tură de oraș să vă arăt împrejurimile orașului. Poate vântul, nu știu dacă o să ne înțelegem foarte bine. Am ajuns la casa de cultură, ne îndreptăm către portul turistic Promis. A făcut și verde. Dacă vreți să știți mai multe despre bicicleta mea, cea care mă plimb astăzi, este un Canyon Fere, roți Mavic Cross, frânele sunt de la Shimano XT, la fel și schimbătoarele, o furcă Reba Dual Air. Bicicletă potrivită pentru oraș. Eu am de aproximativ 3 ani. Nu am luat cu echiparea asta, dar între timp am făcut unele schimbări. Avem în dreapta mea parcul de la gară. Pentru cei ce nu sunt din Constanța și doresc vreodată să ajung în vacanță pe aici, îmi voi face stânga către Valea Portului. Așteptăm semaforul. A făcut și verde. Avem aici pe dreapta vagoane de cereale. Acestea merg de obicei la siloz în port. Nu știu dacă ajungem azi până la siloz. Mă refer la cel de pe Piteic. O să mai trecem pe niște silozuri din port. Și am intrat în port. Avem aici o hartă. Aceasta este gara maritimă, care nu mai este folosită. Probabil sunt birouri din port. Cândva aici era gara Constanța. Este renovată. Pe stânga avem pale de eoliene și bucăți dintr-o eoliană. Sunt imense. Și dacă se văd, acesta este transformatorul unei eoliene, camera de comandă.
foarte multe căi ferate. Feroviar era intens. Acum doar, cred că 30% nu funcționează tot ce era. În față avem acolo turnul Pacet, ce se vede înalt. Este liniște azi pe aici, este și duminică, weekend. De obicei este circulat, dar pe stânga, clădirile astea înalte din stânga mea, altă cale ferată. Sunt silozurile, pe acolo vom și trece. Silozurile vechi, care încă mai funcționează o parte din ele. Cale ferată din nou, cine? Acesta este unul din ele. Sunt vreo 3 dacă nu mă înșel. Da, exact 3 sunt. Aici vin vagoanele cu cereale și de aici au niște căi de transportare pe șine care ajung direct în vapoare. Cereale. În fața mea se află șantierul naval Constanța, doar că acolo nu vom putea intra. De când s-a privatizat nu mai avem acces. Avem un sportmetru lângă mine, vin la cereale, la mâncare, depozite de cherestea. Avem și căi care probabil nu vor alerga, cum se mai întâmplă. Cum așteptăm? Am trecut. Câine, nu eu. Una dintre intrări. Și în fața mea este podul de acces a porții numărul 4 din port.
portul ca lungime ține cât aproximativ lungimea orașului. Este construit pe toată marginea orașului, așa că vom străbate aproape tot orașul până în poarta 6. În dreapta avem foarte multe șine de tren care încă funcționează. În față avem podul de acces a porții numărului 5, care se află în drept cu farul. Farul care semnalează vapoarele că se apropie de țăr. Nu știu dacă se vede farul. Avem locomotive. Fac și tururi cu autobuzul, din câte văd. N-am mai jucat și trebuie să faceți un tur de port, de oraș. Gigante din șantierul naval pe Constanța, pe partea stângă. Pare rău că nu mai pot să ajung acolo, de filmam mai aproape. În fața mea avem sediul Petromedia. Multe vagoane sunt afectate, probabil în paragină, nu știu. În stânga și în față este sediul GSP. În dreapta nu am de unde să știu ce se construiește, fiindcă nu era așa ceva. Forează de curând. Nu știu ce vor să facă. Aceasta este o platformă, cea care se extrage țițeiul din mare și se prelucrează după. Este a GSP-ului. Au mai multe astfel de platforme. Acestea se duc în largul mării și forează la circa 50-60 de metri adâncime, de nu mai mult. Din nou haze pentru silozuri, construcții, căței care nu mai alergă de data asta. Avem în față o navă. Nu știu exact ce transportă sau pentru ce, dar o să ajungem în drept pe ea și privim. Probabil tot pentru cereale. Acum arată sau... Da, așa pare. Au niște trape
pe care acestea se închid acum. Sunt deschise la colodie. Nu știu dacă se observă. Și nava este goală, fiindcă nivelul mării cred că se observă unde stă de obicei în apă. Mai în față mai avem o navă micuță. Macarale de încărcare și cum se observă, un mic excavator se încarcă. Din nou silozuri pe partea stângă, mai moderne. E bine că e adăpost și nu mai bate vântul aici în zonă. În stânga avem zona de containere. Aici se primesc, aici intră în port, pleacă spre China, vin dinspre China, toată lumea. Se încarcă pe vapor și pleacă unde au destinație. Din nou container și pe dreapta. Deci zona asta este numai pentru container. Motostipuitoare imense. Voi urca pe pod, cred că se văd mult mai bine. Nu prindem niciunul în acțiune. Sunt munți de containere aici, în toată zona. Mai în față avem import-export fier vechi. Partea stângă. Încerc să fiu pe partea asta. De aici se încarcă fierul. Trimis în alte țări. Nu știu unde îl vând. Și vedeți acolo în față cum sunt containerele încărcate și descărcate de pe un vapor. Probabil că le descarcă. Un vapor imens. Mai sunt astfel de centre prin port de fier vechi. În dreapta avem foarte multe căi ferate. Mă apropii să le vedeți ce rețea am avut și cât mai funcționează din ea. În stânga avem combinatul Kimpex. Din nou vapoare care așteaptă pentru a descărca sau încărca anumită marfă. Pot vedea în față. Acestea mari tot silozuri sunt. Benzi transportoare. În dreapta avem cartierul Porta 6, sus, dezblocurile. Ceea ce ne arată că ne pregătim de
sfârșitul portului din Constanța. Portul continuă și la ieșire, ce undeva până la Agigea. Arca nu o să mergem până acolo. Am arătat tot ce ține de Constanța, de orașul Constanța. Multe vagoane nefuncționale aici jos, părăsite, bambucați. În față avem multe benzi transportoare care cred eu că nu mai sunt funcționale, cum arată. Foarte multe căi ferate, se văd și aici. Vedem dacă mai funcționează benzile transportoare. Avem oil terminal în față. Zonele astea din nou nu avem acces. Conducte de transport combustibil, o fi el gaz, țiței, benzină, diesel, nu știu. Pot trece orice pe acolo. Pentru asta sunt. Cea galbenă probabil că este de gaz. Sunt camuflate cu stuf. Și ne apropiem de ieșirea din port. Să urcăm pe la poarta 6. Nu știu exact, cred că trebuie să urc pe poduleț sau să facem poduleț aici. E ok și pe aici.
Cam asta a fost plimbarea noastră de azi. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, apăsați, dați-mi un like. M-ar ajuta să crească și canalul meu, ușor, ușor. Dacă sunteți nou pe canalul meu, abonați-vă. Iar dacă mai vreți să vedeți mereu tot ce postez eu, apăsați pe clopoțelul de lângă abonează-te și vă va anunța tot timpul când voi posta ceva nou. Cam asta a fost. Vă salut, mulțumesc!